Te invit să găsești un loc liniștit unde te poți așeza confortabil. Închide ochii și începe să-ți aduci atenția către respirația ta. Pune acest video pe pauză până îți găsești un loc confortabil și liniștit. Inspiră adânc pe nas și expiră încet pe gură. Inspiră din nou, simțind cum aerul umple pieptul și abdomenul. Expiră, eliberând orice tensiune. Mai fă încă 2 respirații adânci și naturale, lăsând corpul să se relaxeze tot mai mult. Acum, imaginează-ți un loc în care te simți complet în siguranță. Poate fi un colț liniștit din natură, o cameră caldă sau un spațiu care îți aduce liniște. Simte cum acest spațiu te învăluie și te protejează. În acest loc sigur, te invit să faci o întâlnire specială cu o parte din tine, cu umbra ta. Acea parte a ta pe care poate ai ascuns-o, sau nu ai acceptat-o, sau poate doar ai uitat-o. Fără grabă, lasă această parte să se arate. Observă ce simți, cum arată, ce emoții aduce cu ea. Nu judeca, doar privește cu blândețe. Acum, în liniștea ta, poți întreba: ce ai vrea să-mi spui? De ce ai fost ascunsă? Cum pot să te înțeleg mai bine? Și cum m-ai ajutat până acum? Ascultă în liniște răspunsurile care vin, lăsându-le să se așeze în tine cu compasiune. Acum spune-i umbrei tale: te văd, te accept și îți mulțumesc că te-ai arătat. Te văd, te accept și îți mulțumesc că te-ai arătat. Te văd, te accept și îți mulțumesc că te-ai arătat. Simte cum această acceptare te umple cu blândețe și pace. Când ești gata, adu-ți atenția înapoi în corp. Simte respirația. Simte momentul prezent, locul în care te afli. Inspiră adânc de 3 ori și expiră încet. Și când ești pregătit, poți deschide ușor ochii, păstrând cu tine această liniște și acceptare.